Vedem marginea orașului Târgu Neamț și apoi podul peste Ozana care îl unește cu satul Humulești. În timp, vechiul târg al orașului s-a mutat aici, în Humulești. Mă întâlnesc cu Lucian Georgescu și plecăm în explorarea oborului. Până la oborul propriu-zis, mai sunt mulți negustori. Pe platforma de la baza scărilor s-au adunat producătorii de articole din blană. Lucian abordează pe unul dintre ei. Hai la o căciulă faină, vei? Da, chiar mă interesează. Uite ce frumoase sunt, bine lucrate, cusute bine, cu dosuri ca lumea, făcute de domnul de la Grumăzeș, nu? Cât ajunge o așa bucată? 1.200.000, adică 24 de euro. Astrahan cusut, uite ce frumusețe. Uite aici o comoră de botoșani. De pe ele, așa pe botoșani. Mi se pare că și acum mai sunt la Păbuți, berbeci, de rasă. Uite ce frumusețe. Îți dai seama ce afaceri făceau evrei acum 100 de ani cu piericele din zona noastră. Uite un pic aici, brumăriu pe alb. Brumăriu în doi pieri. Uite ce frumos e. Uite un pic. Eu în creangă de asta o purtat, numai că n-aveau bordură. Bordură purtau numai boierii. Faptul că acum le se pune bordură, toți vreau să fie boieri. Uite așa, și blană de pe piciorușă se folosește, uite ce bine. Dar trebuie să fii mare maestru ca să faci lucrarea de asta, să știi să o întărești și să nu se desfacă. Oricum, eu mă bucur că... Cum vă spune familia? Domnul Budnariu de la Grumăzeș, știi ce treabă vor? Da. Uite, acolo mai avem caiere de lână, toarsă în casă, uite, lână de țigaie, nu? Uite, ce să mai spun eu, frumoasă. Așa ceva a fost purtat în țara asta de la Burebista încoace. Nu a rămas niciunul fără căciulă iarna, că timpul erau grele. Părăsim sectorul blănarilor și ne îndreptăm spre intrarea în incinta oborului. Bună ziua! Bună ziua, aici vă dă de caș. De unde sunteți? La Târgu Neamț. Deci La Târgu Neamț, la Grumăzești. De la ce treabă bună? Brânză de vacă bună, proaspătă și de casă. Uite ce fain. Fotograf. Arată foarte bine. Cât o dai kilo? 30. 30 lei kilo. Adică contravalul laptelui. Munca nu mai pui. Și cu șirinchea gață. Cu cheag. Și cu cheag, și cu praf. Și merge bine? Iese bine cu cheag? Da. Oricum, uite, brânză bună în oborul târgului. Poftă mare vă dorim, chiar dacă e post. Merge la plăcinte. Multă sănătate. Mulțumesc că ați stat de vorbă cu noi. Să trăiești. Respect. Multă sănătate, la toată lumea. Numai bine. Să-ți arăt o chestie. Monumente funerare, da? Nu, sunt cruci de mormânt. Nu sunt monumente. Păi da, fii atent. Țărancă de Humulești, creatoare populară. Covoare de Humulești original. Fii atent cu icoana pe perete, cu chipul lui Iisus Hristos. Fii atent ce marfă frumoasă. Lână, cu flori, covoare moldovene. Unde ați învățat să lucrați? La părinți? Eu am lucrat la decorativă. Uite, lucrătoare la artă decorativă? De la 16 ani. Artă populară din Humulești. Din clasa 8 am terminat și m-am dus acolo. Cum vă spune familia? Irimia Mina. Irimia Mina. Fii atent ce frumos. Iisus Hristos cum se roagă, mâinile împreunate, făcut pe fond de lână, de pus pe perete. Asta nu e de pus pe jos. Nu. Chiar e foarte fină. Dragă, 400 de euro lucrez pentru 400, câte luni ați lucrat la el? 3 luni. 3 luni, dragă. Adică 150 de euro pe lună. Ca și l-am plătit ciorap pe aceeași treabă, muncă de pomas. Am și ciorap. Uite, mare aici o trăistuță. Uite ce frumusețe. Uite ce frumusețe. Artă populară. Cine o să mai facă peste 30, 20, 10 ani? Nimeni nu mai face. Cine mai lucrează Humulești Covoare? Nimeni. Îți dai seama, la fiecare casă era câte un război care știa să facă țesătură, la fiecare casă unul dubea piei, unul știa să coasă căciuli, unul știa să cruiască copinci din piele de porc. Nu, fetele toate învățau să facă meserii. Vă dați seama? Uite ce frumos. Zici și tu. Așa e din lână. Asta este un suverin original moldovenesc. La Casa Creangă ar trebui să vândă de asta. Dar pe cât cer eu nu revizie. Eu n-am nica sintetic, tot de lână. Uite, dragă. Eu zis când calci pe o bucată pe un covor de lână, îți trece și reumatismul. Covorul acolo Nu, cu nu e a meu, e al lui Domnul și al de acolo. Ăsta e stil mai tradițional.
Care mai... Asta e statul. Fii atent câte variante de culori sunt aici. Dar Război lucrează cu modele. Eu îți dai seama cât bătături cu furculiței, centimetru cu centimetru, rând cu rând. E doar mâna de aici. Și ați vândut ceva astăzi? Astăzi o pereche de ciorapei de 3 lei. 3 lei ciorapii. 30 de lei. 30 de lei, care înseamnă un kil de carne, îl mănânci în 2 zile. 30 la vigeri, cu respect. Ce mai faceți? Și pot. Fii atent. Cu șarcă tradițională. Coșarcă tradițională Nu e din... coșarcă, coș. E coș, uite, aici frumos. Ăsta este Îi faci coș tu? pentru zarzabaș, pentru Fă, mă, demigen. fă, că... De unde ești? Din Mureș. Din Mureș, fii Nu atent. se poate. Și veniți din Mureș aici? Cât lucrezi la un coș de ăsta? Cât de ceasuri? 2-3 ceasuri. Și umblatul după nuielii? Să ai 2-3 ceasuri. Lucrezi o jumătate de zi bună. Da, după Cu cât îl vinzi? 40 de lei. Adică înseamnă 8 euro. 8 euro, 2 pachete de țigări. Uite ce frumos e făcut, altă populară. Merge pentru cartofi, în zarzavat. Șefule, vânzare, ai vândut ceva? Da. Vânzare bună, Zorin. Bravo. Ea și lucrează. Mai fac degeaba ne îmbolnăvim. Dacă muncim, Trebuie să muncești. nu-i așa? Mai bine să muncești. Ce să fac eu? Doamne ajută. Cunoști prietenul meu? Ferdinand Popos. Unul dintre Vă vremi salut. lucrători de tablă. Ia dă să vă ce-i vede. Ăsta e un bric bun și ieftin, să știi. E loc ca să nu se încălzească și nu se moaie. Unde ai învățat tu meseria asta? La Deva. La facultate? Nu, am făcut școala de altă meserie. Dar... Știi că mama lui țigancă și tatălui român. Adică nu e din român, tatălui. Da, da, da. Da, el în timpul școală. Uite, are școală de Da, profesională, foarte, știi, lucrează. foarte bine. Ai pensii de acum, nu? Acum trebuie și mi-am făcut dosarul, Uite. aia până în iulie. Uite un pic, pentru mulsoile, da? Ce distrug borhotul din Kazan. Ăsta e pentru mulsoile. Ăsta e pentru scos borgotul din cazan. Uite ce interesant. Ușurel, uite ce frumos. Ăsta e un semigreu reușit. Uite așa. Ceaun pentru învârtit mămăliga și cărnață în ziua de Crăciun. Când îi prăjești. Cratiță din aluminiu. Panașe pentru sob, uite. Pentru cenușă, da, mult jară într-o sobă înaltă, nu mai sunt la casă. Uite, samavoare. Păi, adică înseamnă că ai o meserie bună. Poți trăi din munca asta? Da, și ca. Dar nu, mai fac Vezi? și cazanii de rachiv, fac mai... Vezi ce înseamnă? Meseria nu e nimeni. Îți doresc mult sănătate. Cele bune. 1500 de? Nu e 1200. 1100 am. 1100. Și uite, muncește pentru să mai scoată un ban complet Da, nerelativ. cu și medicamente, mâncare, lumină, apă, de unde? Hai că și-ți cumpăra Andreli pentru Da. fiorac. Milion, fată. Două sârme. Acolo de Andrele, cât să mai pot lucra? Că doresc bătrân. Câți ani aveți? Cât îmi dai matale așa, omenește? Eu vă 75. mult sănătate și mulțumesc. Mulțumesc. Mai merge 10 ani dacă vă ține. Care 10? În dos cimitirul. Nu să știi care ajunge până acolo. Oricum să știi că așa ceva nu mai face multă lume. Da, da, așa este. Să trăiești, să trăiești. Nu, și e foarte multă muncă și nu e plătită. Multă tare. Asta e alta populară de acum. Uite, îți dai seama să ai o pereche de asta în casă, dacă știi să întrețiți, nu ți mănânci molli. Eu frumuseț într-o cameră cu caracter etnografic. Acum așa, Cât timp lucrați la o pereche de ciorac? 3 zile. Și cât e pereche? Fii atent, 3 zile e 40 de lei. 13 lei pe zi. Adică dacă lucrezi 3 zile cu lucrători, înseamnă nici un loc pe oră. Dar nu, Bă, tai de joc cu munca lor. normal, mai zi o dată. Și asta, Foarte multă... Deci, toarșă, cu cusul. Torși o săptămână într-un uite un pic, e făcut la mână. Se La vede, mână, da. Se vede după grosimea Da, firului. văd cum mă filmați, văd. Fii atent. Uite, eu în creangă de ăștia purtam. Da, nu? Și bunicul, și tata, și noi când eram la liceu, se minte. Va să zic că dumneavoastră sunteți Da, torci, torcătoare și șorăpăreasă. da. Și plovere Am faci? și lucrat. Serios? Am lucrat la fabrică 24 de ani de zile la Bobatir. Cum vă spune? Familia? Sârghi, Maria. Sârghi Mare, nu aveți vreo din oglinză? Bună ziua. Tata lui... Sunteți tata lui Eftimi? Cui? Al lui Eftimi? Care-i De la Boștea? Nu. Uite ce brânz de burdul, dragă. Fii atent. Acolo au sunt oile mele acum la tomnat acolo.
Bă, ce faci, mai Averescu? Mai ce să fac? Mai bine și ora, așa ca omul ia. Prietenul meu Averescu. Da. Mai are geambaș de cai. Ce mai faci? Faci un ban cu cai sau nu? Am ce mai faci? Băi, dar cai acum sunt ieftini. Câștigi un ban la ei, nu? Cum supraviețuiești? Cum dă domnul omule de pensie? Ai leagă de pensie. Fii atent. Uite țigan care au muncit și care trebuie apreciat. Uite, îl vezi? Săptămâna trecută era cu 2 cai. Îi vândut cai, nu? Da, da, Nu ți-o la nimeni, cam bătrân, nu? Da. Uite un pic brânză bătută la burduc făcută de domnul astă vară, acum încep să caute că pot să vinde mai multă brânză decât cade, nu? Urdă de la vacă, uite ce frumos. Cât e kilo? 37 de lei, 35. 35 de lei. Și brânza bătută cât o dai? Mai dau și mai scump dacă mai Îți dai seama, asta e brânză bătută din vară, vine pusă cu sare fără aer, face reacția zerului cu sarea timp de 4 luni, 3 luni, 6 luni. Uite, acum se scoate și e bună pentru carne de porc la ziua de Crăciun. De unde sunteți? La Grumăzești. Uite, Grumăzășteni, vezi ce s-a gospodat de oameni gospodari de Grumăzești? Mai sunt oi la Grumăzești? Oi mai sunt? Vaci sunt destule? Numai șopieni nu mai sunt. Nu mai sunt nicio vie. Păi dar toți au pus cravată, de unde e ciobană? Bine. Mult sănătate, stai. O sărășit ciobănia. Nu, dar la facultate încă nu se fac cioban, dar se facă de grabă. Dacă mergem așa... Am făcut și facultate, am făcut și servicii și acum s-a oprit. Las că e bun așa. Mult sănătate. Vânzare bună. Și cu astea am ajuns exact la poarta oborului din Humulești, pe care îl vom vizita în următoarele videoclipuri.